Călugărul și pasărea. Un tânăr călugăr obișnuia în fiecare dimineață, înainte de a pleca la treburile zilnice, să se roage. Dar de fiecare dată când se așeza în genunchi la rugăciune, o mică pasăre venea la geamul lui și începea să cânte. Cu cât călugărul se ruga mai intens, cu atât mica pasăre cânta mai tare, mai tare, mai alert. Azi așa, mâine așa, până într-o zi, când călugărul, supărat că niciodată nu putea să se roage în liniște, îi spuse lui Dumnezeu: Doamne, fă să fie liniște, să-ți pot trimite rugăciunea mea. În acel moment, pasărea zbură de la geam și se făcu o liniște deplină. Călugărul fericit se întoarse în camera lui și căută să se roage. Dar de fiecare dată când începea o rugăciune, gândul îi zbura la treburile zilnice pe care le avea de obicei de îndeplinit și uita cu totul de rugăciune. Neștiind ce să facă, se duse la stareț și îi povesti tot ce s-a întâmplat. Atunci starețul îl întrebă: Înainte, când te rugai și pasărea era la geamul tău, reușeai să-ți termini rugăciunile? Da, reușeam. Acum ce te oprește să le termini? De fiecare dată când încep o rugăciune, îmi vin în gând toate îndatoririle pe care le am. Uit cu totul de rugăciunea mea. Vezi tu, spuse starețul, pasărea venea și îți cânta la geam, tocmai ca să-ți alunge gândurile rele și să te poți concentra la rugăciunea ta. Prin cântecul ei îți făcea rugăciunea mai ușoară, pentru că nu aveai timp să te gândești la altceva decât la cum să-ți termini rugăciunea, fără să te lași deranjat de cântecul ei. Și dacă ai fi ascultat cu atenție, ai fi observat că pasărea cânta cu atât mai intens cu cât te rugai tu mai intens. Astfel se ruga și ea cu tine lui Dumnezeu și rugăciunea ajungea mai repede în cer, fiind purtată pe aripile ei micuțe.